avem un program infernal pentru copiii noștri. Mi se pare că îi trezim foarte, foarte devreme. Dar toate studiile spun că niște copii treziți de vreme înseamnă niște copii, în primul rând, stresați, în al doilea rând, cu performanțe mai mici. Sunt perfect de acord cu tine. Întrebarea este dacă mai avem nevoie de tipul ăsta de școală. Nu mai avem nevoie de tipul ăsta de școală. Și nu doar noi în România, nicăieri în lume. Ăsta e și motivul pentru care profesorii se zbat, copiii se zbat, părinții se zbat, pentru că e anacronică. Dar sigur sunt mulți experți în educație formală care ar putea să rescrie sistemul. Cert este că ăsta nu funcționează. Deci a trezi copilul nu este problema principală. Pentru ce îl trezești. Iar atunci când copiii se trezeau și adulții la 6, lumina în casă, care de multe ori era o lumânare, era suflată la 9, la 10 seara, nu la 12. Deci erau alte ore de somn.